Și toți ca noi am pus pe umerii lui vina. Și eu și tu, de ceruri goi, la moarte am osândit lumina. Era așa nevinovat și sfânt și drept ca nimeni altul. El era cer și veșnicii, neprihănirea și înaltul. Noi eram oastea cea haină, sudarele și biciuire, ciocanul cu ele și crucea, porniți de-a iarului pornire. În Ghețimani, la rugăciune, trădarea ta m-a sărutat și lăcomia mea prea mare călăi gravnic a chemat. Păcatul meu i-a pus cununa și vina ta l-a pălmuit. Minciuna mea i-a dat oțet, cuvântul tău l-a biciuit. Tot râsul meu era acolo, pe cruce sus când a urcat. Patima ta era ciocanul, iar duimul gândul meu spurcat. Mânia mea a fost blestemul ce la ureche i-a ajuns, iar fapta ta a fost o sânda și sulița ce l-a străpuns. Alături el a întreaga lume, de la Adam până la sfârșit, cu întreg noi anul de păcate și întregul iad de smântuit. Iisus, în culmea suferinței, iertat a greșului tuturor, a pătrunit să pace omul cu Dumnezeu Creator. Și astăzi, dragostea lui cheamă de al Golgotei dar pe toți acei ce vor iertare și bogăția sa de har. Oricât ar fi de greu păcatul și patima, oricât de grea, în jertfa lui este scăpare și cerul întreg îl poți avea. Și eu, și tu, și toți ca noi am pus pe umerii lui vina. El ne-a iubit și ne-a iertat și astăzi îi purtăm lumina. Amin.